Fii atent, azi am o provocare foarte interesantă pentru tine. Te ajut să-ți promovezi afacerea în mod gratuit, dar pentru chestia asta trebuie să faci tu un pic de efort pentru a putea promova, da? Așa, ce ai de făcut este foarte, foarte simplu, dar și provocator. Știu că sunt foarte mulți antreprenori din Prahova care vor să își promoveze business-ul, care nu știu ce să facă pentru chestia asta și care vreau eu să-i ajut să facă un prim pas în treaba asta prin promovarea gratuită a afacerilor prin intermediul acestui canal de YouTube, da? Tot ce trebuie să faci ca să faci chestia asta este să iei telefonul, că vrei tu așa sau să te filmezi așa, dar preferabil să te filmezi așa, da, aș prefera eu, sau dacă pui pe cineva să te filmeze și stă telefonul așa și te filmezi pe tine, așa, te filmează cineva cu atât mai bine, așa ai un minut sau un minut jumate sau 2 minute sau 3 dacă ai mai multe de spus, dar nu foarte, nu te lungi la foarte mult timp, așa, deci maxim 2 minute, 3, în care să-ți prezinți afacerea. Să spui, sunt Cutărescu, am afacerea Cutărescu, afacerea X, vând, ce vinzi, cui te adresezi, care sunt avantajele tale față de competiție și ce faci tu pentru ca să dezvolta afacerea ta, da? Câteva întrebări astea simple, nu e nimic complicat, da? De exemplu, eu sunt Dragoș Chiopu, am o afacere prin care construiesc magazine online și site-uri web de prezentare pentru companii, fac chestia asta cu mult suflet, cu multă experiență, mai am și o rețea de bloguri pe care pot să promovez aceste afaceri. Unul dintre proiectele mele de suflet este Prahova Biz, Prahova Biz.ro, aveți și aici canalul de YouTube și ceva de genul ăsta, da, nu stau să-mi fac eu prezentare acum pentru că mă știe destul mult de lume, dar vreau să te provoc pe tine să faci o filmare de genul ăsta, foarte, foarte scurtă, pur și simplu o filmezi, spui acolo ce ai de spus, după care te duci frumos pe uitransfer.com, vedeți aici uitransfer.com, la gratis, da, mergeți și I want to send files, vedeți, fără să te abonezi, fără să faci nimic, da, deci doi I want to, da? Faci upload la fișiere aici, pur și simplu upload files, da, încarci video-ul aici, după care link-ul la cel mai simplu, da, e-mail tu, da, aceea completăm Office, ia uite, că vedeți și pe ecran, Office Aron Nanotel.ro, îmi trimiți video, link-ul către video, uploadezi video aici și îmi trimiți mail-ul, pe mail-ul meu Office Nanotel.ro, vine link-ul automat de transfer ca să-l poți să downloadezi și îl pun pe canalul acesta gratuit, îl montez aici și îl pun ca să-l vadă și alți oameni și să afle de afacerea ta. La fel, dacă ai un site web, spunem ce site web ai, o să-l pun și în descrierea de la video respectiv ca să poată să intre oamenii și pe site-ul tău, să te cunoască mai bine, să cunoască afacerea și să devină clienți, da? Mi se pare o modalitate de promovare foarte, foarte eficientă, mai ales în ziua de azi când totul e pe video și care să te ajute și pe tine să-ți promovezi afacerea, să găsești noi clienți. Momentan e gratuită doar pentru clienții din Prahova, da? Așa că aștept companii din Prahova care vor să promoveze. Este un pas și pentru tine ca antreprenor că trebuie să te filmezi. E o provocare, da? Dar asta este, trebuie să înveți să ieși un pic și în fața camerei, să ieși din zona de confort și cred eu că ar fi o idee foarte bună să promovăm cât mai multe afaceri, da? Afaceri din Prahova, afacerea din Ploiești, din Câmpina, din Sinaia și așa mai departe. Deci dacă ai o mică afacere și vrei să o promovezi, uite, acum ai șansa să o promovezi gratuit prin intermediul acestui canal de YouTube. Da, știu că nu e un canal de YouTube foarte mare, pentru a fi mai mare te invit să dai subscribe la canal, pentru că ai undeva jos buton de subscribe, iar lângă el ai și un buton de clopoțel, care e de abonare, care e de notificare, ca să fii notificat de când o postezi un clip nou aici. Da, adică vei vedea și tu alte afaceri din Prahova care vor apărea aici și care cred eu că sunt interesante. E un proiect interesant, zic eu asta, și să vedem cine se bagă primul. Vă aștept cu drag!